de Minecraft de pe acest canal. Eu sunt Ioan și haideți să începem. Dar înainte de a începe, nu uitați să apăsați acel minunat buton de like și să vă abonați. Da, și am o veste proastă pentru toată lumea. Ieri, nu știu ce mi s-a întâmplat la Minecraft, trebuie să mi-l dezinstalez și apoi l-am reinstalat, dar mi s-a întâmplat ceva la luni și acum prima oară pe care am postat primul meu videoclip de Minecraft s-a șters. Asta este, da? Acum am început o nouă lume și am găsit un sat. Deci hai să începem. Și am să revin când o să mă bage pe hartă. Și am revenit lume. Da, eu am făcut ceva pe harta asta singur. Și mi-am strâns aici tot. Și am păstrat pentru video să vezi că este o fierărie pe acolo. Am păstrat pe video ca să vedem ce e acolo. Nu l-am transport, că n-am făcut nimic de aici. Ce putem găsi? Hai că revin când ajung. Am revenit. Da, că vedeți că am două oase și o să ziceți că m-am bătut cu niște scheleti. Deci hai să luăm acest chest. Nu m-am uitat în el. Deci nu se cred 4 diamante. Mamă! Mă, unde am eu norocul ăsta? Și de... Mamă! Ce-ai făcut, tată? Ce-ai făcut? Nu-am făcut nimic. Am eu bulan de la bulănuri. Adevărat. Vezi că mă. Să vezi diamante. Nu, ce să-mi fac din diamantele astea? Fac un pic cu diamond. Oare? Hai să le lăsăm momentan acolo. Mamă, să avem goare de bine. Am văzut un câine pe aici. Ce să mai fac? Hai să ne facem portal. 1, 2, 3. 1, 2. Așa, punem săgețile acolo. Nu cred că o să mai am nevoie de itemele astea de piatră. Da, o să avem deja bazați. Hai să ne facem și o lopată. Avem doar. Nu sunt un crafting table. Ok, suntem full iron, avem tot ce vrem din iron. Suntem bazați, avem aproape făcut portalul spre Nether. Și da, vreau să încep să fac o casă. Da, văd eu unde mi-o fac. Că tot în satul ăsta vreau. Uite cum mi-a crescut un dovlecel. Pe bune. Pe bune. Punem asta aici. Și da, eu am strâns materialele. Cuțu, trece încoa. Cuțu. Hai, vrei să fii animalul meu de companie? Pătaie. Cuțu, pătaie. Mamă. Și da, hăscuța asta îi vrea. Da, și bine. Da, dacă de ce nu spui că ăsta? Nu da. Nu-mi place așa, nu? Și iar eu să fac o parte
de la... Mă scuzați, leacă. Și am revenit. Da, și cred că o să fac eu singur asta. Și cam atâta pentru acest episod.